epoci în care lumea avea un centru, o voce dominantă, o direcție clară. Ordinea părea stabilă chiar și atunci când era impusă, dar nimic nu rămâne sus pentru totdeauna. Istoria nu stă pe loc, puterea nu dispare, doar își caută altă formă. Ce pare etern într-o generație devine negociabil în următoarea, iar liniștea dintre schimbări e de obicei cea mai tensionată. Când centrul se mută, lumea nu aplaudă, se rearanjează în tăcere, cu ochii pe următorul pas. Când centrul se mută, lumea nu aplaudă, se rearanjează în tăcere, cu ochii pe următorul pas. Nu mai e o luptă de armate, ci de influență, date și timp, de lanțuri economice, de cine controlează viitorul nevăzut. Puterea se mută din zgomot în algoritm, din steaguri în infrastructură. Cei care înțeleg asta nu mai vorbesc tare. Nu se anunță schimbarea la știri, se simte în piețe, în decizii, în tăcerii, când vechiul lider ezită, altul învață să aștepte. Când centrul se mută, vechea ordine pare confuză, regulile rămân scrise, dar nu mai sunt respectate la fel. Nu contează cine conduce azi și cine poate susține mâine. Puterea reală nu se declară, se exercită discret. Unul a crescut prin expansiune, altul prin răbdare. Unul a vorbit despre libertate, altul despre control, dar lumea nu mai vrea povești, vrea rezultate.